Bună tuturor și bine ați revenit la Nu Cultură! mai am răbdare, abia aștept să văd interviul ăsta. De ce? Pentru că sunt curios să văd cât de frumos a răspuns la întrebări cu sau fără ezitări. Doamne! Bun. Dragilor, acum la Cultur Flic, domnul Rimă. Îl am alături de mine pe Flic, sau Sebastian Andrei Filcea, cum nu multă lume știe, da? Sau domnul Rimă, Sau domnul Rimă. am mai multe nume decât renume. Mă bucur că ai acceptat invitația noastră, îmi place aici unde suntem. Am 61 de întrebări pentru tine, ești pregătit? Cred că n-am avut atâtea întrebări în viața mea, nici măcar la un examen. În total? Sunt pregătit. Începem. Descrie-te într-o propoziție. Într-o propoziție. Ce cred eu despre mine, fără lipsă de modestie sau să spun așa, cred că sunt un băiat cu un oarecare talent și un băiat sau un om care trăiește ce scrie și scrie ce trăiește în același timp. Cred că asta e o descriere potrivită. Zi-mi ceva despre tine ce nu știe toată lumea. Ce nu știe toată lumea? Când sunt obosit sfărăi sau altceva ce nu știe toată lumea. Nu știu altceva. N-am... Asta, când sunt obosit sfărăi. Zi-mi ceva ce prietenii tăi consideră atât de tipic ție. Băi, dacă e să vorbesc despre prieteni și vorbesc de ăștia apropiați, că am câțiva foarte apropiați, număr pe degete, ei știu că atunci când ieșim și noi ca băieții la un pahar de vin, la un șpriț, încep să fac rime. Asta e. Adică așteaptă momentul, ok, a băut, trebuie să înceapă. Asta e. Care e cel mai tare lucru pe care știi să-l faci? Băi, cred că să scriu versuri. Tare din punctul de vedere al oamenilor și al meu. Deja la mine a devenit o obișnuință. Bine, cred că și pentru oameni fac asta de mult timp și a devenit oarecum o obișnuință, dar consider că e un lucru tare și destul de rar, zic eu. Da, da. Care este acel ceva pe care tu îl ai și toți din jurul tău și îl doresc? Băi, Dacă ți-a spus cineva vreodată. Da, nu, uite, cred că sunt multe răspunsuri aici, dar unul care îmi vine în cap acum, dar care merită o mențiune încă de la început, în sensul în care nu toți neapărat și-l doresc. Știu că am vorbit cu oamenii și prieteni și oamenii de pe stradă sau oamenii care doar mă cunosc, dar nu știu, nu sunt apropiați, îmi spuneau că mi invidiază viața. Că și-ar dori o viață ca a mea, în sensul în care am o meserie frumoasă, am emisiuni la radio, cu un program de gravidă de 2-3 ore pe zi. În weekenduri mă distrez făcând bani, plec în toată țara și prezint evenimente, sunt MC de evenimente împreună cu colegul meu de la radio, cu Răzvan Popescu. Mă plimb, când am ocazia, merg în vacanțe, am tot ce-mi doresc, să zic așa, trăiesc bine, în ghilimele, și mulți, într-adevăr, nu că neapărat că mă invidiază, dar îmi spun chestia asta, bă, ce mișto că, uite, mă duc 9 ore la muncă și nu mă plimb sau nu fac lucrurile pe care le faci tu, dar, na, și asta e cu două tăișuri. Sunt ok că în ochii oamenilor sunt apreciat și în marea majoritate. Și își doresc, să spun așa, un stil de viață sau o viață ca a mea, dar pe de altă parte fiecare bucurie de genul ăsta ascunde în spatele ei și anumite sacrificii. Sau tai din alte lucruri ca să... Evident, da, tai mult din alte lucruri ca să am. Am avut o perioadă anul trecut în care am avut 6 joburi. Oamenii nu le știu. Faptul că se uită, nu știu, în puii mei, să-ți dau un exemplu, și râd acolo, nu știu că în spatele acelui serial sunt ore întregi sau nopți în care eu am stat și am scris cu Mihai scenarii, și adică e și multă muncă. În fața oamenilor apar cu satisfacția acestei munci, dar sunt multe în spate, adică se vede doar vârful icebergului, dar e exact cum zicea Charlie Chaplin, n-ați război cât am plâns eu. Adică e și multă muncă și nu m-am născut fericit, ca să zic așa. La ce te gândești cel mai mult când ești tu cu tine? Băi, la viitor. Ce-ți place cel mai mult să faci când ai timp? Băi, acum, dacă ar fi să-ți dau un răspuns, este să dorm. Pentru că eu am un program foarte ciudat și foarte atipic, în sensul în care
stau până târziu și scriu sau, mă rog, citesc diverse lucruri și mai devreme de ora 1 nu pot să adorm. Dimineața la ora 6:39 fix sună ceasul, mă duc la muncă, primul job al zilei, de la 7 la 10. Și mai dorm în fiecare zi, sper, dar de multe ori nu se întâmplă, la prânz câte o oră. O oră, uite, azi am dormit 50 de minute. Adică sunt omul care, dacă s-o obosim până în pat, dorm și 33 de minute. Nu e... M-am adaptat cu chestia asta, dar dormind în cursul săptămânii, în total, să zic, undeva la 6-7 ore pe noapte maxim, în cel mai fericit caz 7 ore, și în unele weekenduri fiind foarte agitat, plecat prin țară, așa cu evenimente, nopți pierdute, și așa mai departe, se acumulează o oboseală, nici nu mai am 20 de ani, se simte și cred că ăsta ar fi răspunsul, să dorm. Sunt două tipuri de oameni pe lume, să zicem. Care sunt acele tipuri? Ai și variante? Nu, trebuie să zic eu? Da. Două tipuri de oameni. Sunt oamenii fericiți și restul. Așa cum cred eu în momentul ăsta, da, mi se pare că și restul care pot deveni fericiți cu mâinile lor, să spun așa, bine, cum am făcut-o și eu. Ține și de noroc și de mai multe aspecte, dar la fel de bine și oamenii fericiți la un moment dat pot ajunge în categoria restul prin niște decizii neînțelepte sau, mă rog. Ce răspundeai în copilărie la întrebarea ce o să te faci când o să fii mare? Fericit. După ce tânjește copilul din tine? De ce ți-e dor? Copilul din mine? Băi, dacă regret ceva din copilărie, să zic așa, deși, nu știu, regretele sunt cam... Dar poate nu chiar regret. Poate, da, dacă ți-e dor de ceva, da, știi, așa de... Deci, cred că de vacanțele alea liniștite, în care mă plictiseam, nefăcând nimic. Adică, mă rog, mă duceam la... aveam niște unchi undeva la niște o mătușă și un unchi undeva în Prahova, în Telega, la Băi acolo, și aveam o acolo cu care mă distram în vacanțe. Eu am copilărit la țară, îmi plăceau vacanțele pentru că umblam pe toate coclaurile. Chestia asta îmi lipsește și acum am vacanțe, bine, mai puțin atât cât îmi permite jobul, dar schimbându-mi se obiceiurile de consum, stilul de viață, anturajul și așa, nu mă mai pot bucura de... Adică nu aș mai avea răbdare acum să mă duc, nu știu, la țară, să stau prin grădină sau să mă duc pe dealuri și mai știu eu pe unde, pentru că acum, având puține vacanțe, eu am 4 săptămâni de vacanță pe an și profit de ocazia asta ca să vizitez și alte țări, să umblu, adică mă relaxez în vacanțe. Bine, mă întorc mai obosit decât plec, pentru că merg foarte mult pe jos, îmi place să merg în orașe pe jos, să merg 20 de kilometri pe zi. Că până la urmă, așa vezi, nu? Da, îmi place să descoper, exact, dar în același timp, dacă mi-ar fi dor de ceva din copilărie, de asta ar fi de vacanțele de la țară, să zic așa. Ce sfat ți-ai dat dacă ai putea vorbi cu tine la 15 ani? La 15 ani, în liceu? Băi, nu cred... Cred că mi-aș spune, țin-o tot așa. Când a fost ultima dată când ai plâns? Când am plâns? Băi, eu nu sunt o fire neapărat extrem de emotivă sau sunt un tip, să spun, sensibil, poate și latura asta artistică, să spun așa, cu scrisul de poezii și astea vine la pachet cu sentimentul ăsta, dar de multe ori sunt o fire destul de închisă, adică anumite trăiri le cam port în mine. N-am mai plâns, adică mai plângeam eu când mă pedepseau ai mei sau prin copilărie, după care știu că am mai plâns odată, cred că prin liceu sau chiar facultate, am plâns așa puțin că am suferit din dragoste, am avut o poveste. Cel mai recent episod în care am plâns oarecum, dar e mult spus, adică nu cred că am plâns vreodată în hohote sau... Da, așa, să mai îmi fugă o lacrimă, să mai îmi sticlească un ochi sau așa. Cred că s-a întâmplat în decembrie, în orașul Faptelor Bune, când am avut campania cu Radio Zoom, în care am întâlnit tot felul de oameni, de povești, de cazuri, de situații neplăcute și de lecții de viață. Și unele dintre ele chiar m-au impresionat, m-au întristat, mă rog, atunci. Și ți-au dat și o lacrimă, poate, da? Da, exact, atunci a fost... Ce tradiție păstrai în copilărie și ai vrea să o păstrezi și cu copiii tăi? Ce tradiție? Acum primul lucru care vine în cap când spui tradiție, mă gândeam că mă duceam cu plugușorul sau cu steaua sau... Da, și asta e o tradiție. Dar nu cred că o să mai apuce copiii mei. Da. Pe vremea când or fi copiii mei mari, e doar
poziție, nu mai e tradiție. Culmea că capra. îi spunem tradiție, deși, uite, nu se mai păstrează. Exact, dar nu pe prea mai e. vremea, ca tradiție, să spun așa, deși și uite că se schimbă generațiile și vremurile și abordările și prioritățile. Știu că făceam sărbătorile Paștele, Crăciunul acasă, cu ai mei, mă rog, bănuiesc ca oricare dintre noi, lucru pe care acum nu-l mai fac destul de des, adică foarte rar eu profit de faptul, uite, acum vine vacanța de Paște, fug la Amsterdam, adică cum prind câteva zile libere, încerc să fug pe undeva pentru că acasă sau, cum îi zice, România o văd în fiecare weekend plecând cu evenimente prin țară și profit de ocazie când e Paștele sau Crăciunul, să fug din țară. Dar mi-aș dori, într-adevăr, ca atunci când voi avea copii, care vor fi nu neapărat la vârsta mea acum, deși mi-aș dori asta, dar și când vor fi mai mici, de sărbători să stăm împreună, să zic așa, să păstrez tradiția asta de familie. Care a fost cea mai ciudată pedeapsă pe care ți-a dat-o părinții tăi? Ciudată? Băi, nu vin în cap acum pedepse. Bine, da, pe vremea mea, zic vremea mea, când eram mic nu era ca acum, îți iau telefonul, nu mă lăsau să mă uit la televizor, eu eram fan, țin minte, Teleenciclopedia, de-astea, nu mă lăsau să mă uit la televizor. Dar nu neapărat pedeapsă, dar nici nu cred că intră la categoria pedepse, dar mi-a venit acum în cap o chestie. Eu știu când eram mic și trebuia să plec la școală, mă trezeam foarte greu dimineața. Acum nu am nicio problemă. Acum când pun alarma la primul clinchet, sunt drept, nu există snooze la mine sau n-am auzit alarma, m-am obișnuit. Dar atunci mă trezeam foarte greu și era atât de obositor pentru tata, țin minte, se bucura când era iarna afară, pentru că el venea, trăgea de mine, hai domnul, te duci la școală, cobora aveam cameră la etaj, adormeam la loc, iar venea, și făcuse un obicei, venea direct în cameră, când trebuia să mă trezesc, deschidea larg geamurile și pleca. Și în 5 minute se făcea un frig monstru, mai ales dimineața și și iarna. te trezeai, Păi n-aveam cum, trebuia să nu aveai, deci mă dădeam jos din pat. Te trezea frigul ăla din orice somn.